Cercetarea științifică și biologică a demonstrat după 2400 de ani ceea ce Hipocrate din Cos, părintele medicinei naturiste, a rostit într-o singură și esențială sintagmă: moartea survine din colon, că microbiota intestinală joacă un rol esențial și unic în cadrul funcțiilor digestive, metabolice, imunitare și neurologice ale ființei umane. 160 de specii de bacterii construiesc și alcătuiesc microbiomul uman. Acest ecosistem unic format de la naștere este responsabil de managementul maladiilor, începând de la cele intestinale, metabolice, cardiovasculare, inflamatorii, diabetice, până la disbioză, manifestări carcinogenice și boli ale sistemului nervos. Expresia microbiomul uman este primul creier începe să prindă contur de o asemenea manieră încât conștientizăm că tot ceea ce s-a urmărit prin medicina lui Pasteur nu a reprezentat altceva decât distrugerea și degenerarea sistemului nervos enteric, ce conduce la manifestarea maladiilor neurodegenerative. Descoperim cu stupoare că de calitatea și cantitatea varietății microbiale a microbiomului intestinal depinde sănătatea mentală și genetică a ființei umane. Sunt Gabriela Braniște și trăiesc în Apusenii de Poveste. Astăzi debutează seria de videoclipuri prin care vom decripta, cu instrumentele logicii de învaloare și a celor mai pertinente informații științifice, rolul vital pe care microbiomul îl joacă în viața noastră. Se spune că unde microbiom nu e, nimic nu e. În lipsa microbiomului, creierul nu funcționează, deoarece dezechilibrul microbiotei modifică informațiile transmise sistemului nervos central și sistemului nervos enteric. Sistemul nervos enteric, constituit din 500 milioane de neuroni, este responsabil de producerea a 95% din cantitatea de serotonină din organism, esențială în desfășurarea activității digestive. Să procedem așadar în călătoria microbiomului uman pentru a descoperi cauza esențială a patologiilor umane. Tractul digestiv al ființei umane găzduiește o varietate microbiotică ce echivalează cu 10 la puterea 13 microorganisme. O colecție variată și diversificată biologic absolut impresionantă de bacterii, viruși, paraziți și ciuperci, atenție, nepatogene. Numărul microorganismelor care construiesc flora intestinală este apropiat de cel al celulelor care constituie organismul uman. De calitatea și diversitatea, de varietatea și natura microorganismelor depinde ființa umană în parcursul vieții, microbiomul devenind legea naturală a omului, lege cu care omul este investit de la naștere. Acest ecosistem unic, care începe să se formeze încă din perioada intrauterină, se conturează și se definitivează prin alăptarea cu laptele vieții de la sânul mamei. Mama alăptează pruncul și astfel îl investește cu legea vieții, legea imunității, legea longevității și legea transmiterii vieții. Laptele matern este unicul aliment viu și această calitate unic natural evolutivă este determinată de însăși prezența microorganismelor cu care mama hrănește pruncul în procesul de alăptare. Da, este adevărat și revelator. Mama hrănește pruncul cu microbiom. Pruncul va fi investit cu titlul divin ale vieții, unicul rang în conformitate cu legea creației, lege universală a viului. Laptele matern va conține anticorpi ca imunoglobuline, ce vor asigura protecție gastrointestinală împotriva virusurilor și bacteriilor patogene. Va conține lizozimul, enzimă cu rol în imunitatea mucoaselor cu acțiune bacteriostatică asupra bacteriilor gram pozitive și gram negative. Va conține lactoferină,
proteină cu rol în legarea fierului, cu acțiune bacteriostatică. Va conține bacilul bifidus, responsabil de proporționarea armonioasă a corpului și de calitatea microbiotei cutanate. Va conține lactobacili și germeni saprofiți, care împiedică dezvoltarea germenilor patogeni. Va conține imunoglobulina A ca anticorpi secretori umorali. Va conține proteine și leucocite cu rol antiinfecțios. Va conține, deci, o varietate de microorganisme destinate să participe simbiotic la menținerea vieții în noua ființă ce s-a născut. La naștere, microbiomul noului născut se formează prin contact cu flora vaginală a mamei. De aceea, o naștere naturală este esențială pentru sănătatea pruncului, după care colonizarea bacteriană are loc treptat într-o ordine specifică. Primele care se formează sunt bacteriile aerobe, urmate de bacteriile care se proliferează în absența acestui gaz, cum sunt cele din clasa Bifidobacterium. Compoziția microbiomului intestinal va evolua. În primii ani de viață ai copilului, calitativ și cantitativ în raport și determinat de perioada lactației. Cantitatea și calitatea apei, evident, a mineralelor, mitocondriilor și bacteriilor moștenite de la mama sa, adică de la bunica, și va fi influențat în continuare de natura geneticii transmise pruncului, a mediului în care acesta trăiește, de geometria hranei și, atenție, ancestralitatea microbiomului terestru. Conceptul de ancestralitate a microbiomului terestru este unul cât se poate de necunoscut în lumea științifică. El există ca învățătură în medicina strămoșească și în memoria modului de viață în care străbunii noștri predecesori au evoluat. Într-adevăr, de natura microorganismelor cu care intri în contact în mediul tău depinde epigenetica vieții. Mediul devine medicină pentru om, ca modalitate de a te manipula epigenetic pentru a reconstitui microbiomul pierdut. Iar acest mediu se referă la natura paraziților, bacteriilor, virusilor și ciupercilor ancestrale nepatogene cu care pământul și modul de viață te poate investi pentru longevitate. Este un concept extrem de important și analiza lui ne va conduce la ceea ce modern științific se denumește manipulare genetică. Ideea nu este nouă. Ea aparține culturii strămoșești și este demonstrată științific de cercetătorul francez Gaston Essens în 1950, prin existența somatoidei și a întregului ciclu somatoidian. Somatoida fiind bacteria ancestral divină care părăsește corpul uman la moarte și se retrage în sol până în momentul în care găsește o nouă gazdă. Somatoida este un condensator de energie care are capabilitatea de a transmuta energia cosmosonică în materie. Dar acesta este un subiect pe care îl vom aborda într-o întâlnire viitoare. Întorcându-ne la microbiom, descoperim că microbiota intestinală este capabilă să își asigure propriul metabolism de ca și cum este un ecosistem de sine stătător. Deține propriul comandament general de decizie și hotărăște calitatea proceselor de digestie și absorpție. Microbiota intestinală decide și asigură funcția de fermentare a substraturilor și resturilor alimentare nedigerabile, prin intermediul microbiomului de fermentație prezent în raport de 80% din masa întregului microbiom. De asemenea, facilitează asimilarea nutrienților prin intermediul unei clase enzimatice ce lipsește din construcția celulară. Asigură hidroliza amidonului. De asemenea, participă la sinteza vitaminelor B și a vitaminei K și a celor 3 aminoacizi esențiali din gruparea aminoacidală cu lanț ramificat pe care organismul uman nu îi procesează, denumit BCAA, lanț compus din valină, leucină și izoleucină.
Participă, de asemenea, la procesele metabolice esențiale, prin absorbția acizilor grași și a electroliților precum sodiu, potasiu, clor, magneziu, calciu și a întregului lanț electrolito-mineralic din tabelul lui, Zalmoxis, de 383 de elemente. Tabelul lui Mendeleev, pe care fiecare dintre noi îl cunoaște și l-a studiat, este incomplet și denaturat. Dar și aceasta este o discuție pe care, cu mare și deosebit interes, o vom aborda în cadrul colocviilor ce vor debuta în 2 iunie, când se vor deschide porțile Academiei al 5-lea Creier, colocvii online de paleopaleantropologie, spiritualitate ancestrală strămoșească și morfosofie. Morfosofia, o știință nouă prin care descoperim cum dezvoltăm glanda pineală și patiile noastre. Informații despre Academii descoperiți în descrierea acestui videoclip. Ne oprim aici cu prima parte a seriei de videoclipuri intitulate Microbiomul, organismul care face diferența dintre viață și moarte. Pe curând!